ediția! Importantă declarație a domnului Octavian... Da, domnule, poftiți, vă rog, poftiți! Importantă declarație a domnului Octavian Goga, ministrul artelor! La Teatrul Național, un nou director, domnul Victor Eftimiu! Ediție specială! Ediția! O să spun că astăzi norii s-au împrăștiat. A apărut soarele. Salcâmul nostru s-a pregătit de toamnă. Și îți mai pot spune că în salon o văd intrând pe doamna doctor Probotă. Cine țipă? Moft. Cine nu țipă? Camarade! Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Nu mai pot. Nu mai pot. Camarade, fieți mine. Camarade! Ce se întâmplă? Camarade! Am întras lângă pâine un pistol. Radu, sunt eu, Luminița. Radu, mă auzi? Radu. Radule, suntem aici nu ca să-ți repetăm ce se spune de obicei. Recunoștință, țară, datorie. Singura noastră grijă e să te avem cât mai curând printre noi. Să știi că nu e singur. La suferința ta participăm și noi. Asta-i tot. Abia acum am aflat că sunteți aici, domnule deputat. Ne abrutizăm aici. Spune-mi, te rog, care-i starea locotenentului Comșa? Ochiul cred că poate fi salvat. Plămânii sunt în afară de pericol. Radu. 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 M-am gândit mult la tine. Te-am și visat. Doresc ca locotenentul Comșa să fie mutat imediat din sala aceasta comună într-o cameră mai mică, dacă se poate chiar singur. Voi reveni peste câteva zile. În orice caz, până atunci, voi trimite pe cineva cu cele trebuincioase bolnavului. Nu mă îndoiesc că locotenentul Comșa va avea tot timpul o îngrijire specială. Am spus specială, domnule doctor.
În România nu se potrivește 2 ceasuri. La palat arată ora 12, la fundație 12 fără 5, iar pe bulevard 12 și un sfert. Asta este ca și în politica dumneavoastră. Domnul Filipescu spune că a sunat ora războiului, domnul Brăteanul că nu a sosit încă, iar domnul Carp nici nu vrea să se uite la ceas. Ce spuneți? Domnul Carp e un cap foarte bun politic. Și noi, germanii, pentru binele României, am dorit ca acest război să nu aibă loc. În 2 luni ar fi un război sfârșit. Dacă intrați și dumneavoastră în luptă. Pentru mine războiul a început la Izer. Și dacă e nevoie, îl vom continua și aici. Sper că n-ai pierdut vremea și ai făcut puțină propagandă pentru mitele Europa. Domnișoară Betty, mai puțină manicură și mai multă atenție. Ai scris peste tot 17 în loc de 47. Preferăm plata direct, nu prin bancă. Mai primitiv, dar mai prudent pe asemenea vremuri. Vă rog. Vindem greu armatei germane când e posibil să intrăm în război împotriva ei? Politica e politică, afacerile sunt afaceri. Dacă nu vând eu, vinde altul. Marițo, e gata bea! Caută în serviete un plic pentru tine. Nu înțeleg, domnule Vagaro. Nu înțeleg. Te rog să înțelegi. Nu o fac pentru dumneata. O fac pentru mine. Dispuneți de mine ca de un copil. Nu am decât o singură fată și te socotesc de pe acum băiatul meu. Dragul meu, să știi că un război, în cazul că va fi, nu se câștigă numai pe front. Radul e gata. În curând am să îmbrac uniforma școlii de ofițeri. Unchiul Alexandru a fost de acord. Am să merg pe front, înțelegi? Înțelegi ce înseamnă asta? Radule! Nu te bucuri? Ce? Ce se întâmplă, Radule? Ce să se întâmple? De ce nu răspunzi la scrisori? Dresezi servitorii să spună că nu ești acasă? Asta înseamnă că trebuie să terminăm.
Trebuie să terminăm. Ce simplu. Ca și când îi spune, m-am săturat de pălăria asta, trebuie să o schimb. Vreau să-ți văd ochii când spui asta. N-avem ce vorbi, Zoe, înțelege. Oricum trebuia să terminăm odată și odată. Ești maritată, e casa ta. Interesant. Continuă. Pentru asta? Vă place așa? Ți-am spus să nu umbli în lucrurile mele. Degeaba o ascunzi. Tot iese la iveală. Ce te naști? Scoate-o. Scoate-o! Ți-am lăsat un semn. Semnele mele sunt ca o pieză. Frumusețea ta mă arde, m-am îndrăgostit, se pare, și-am visat că strig Ceavela. Dar să nu mai râzi de Ofensiva lui Brusilov a fost oprită. Și-am oftat doar o Ceavela. Încercam să-mi țin firea, să-mi împărtășesc iubirea pe sub geamul tău, Ceavela. Geamul s-a dat la o parte, mama ta ce ne desparte, strigă, uite-o. De data asta se va întâmpla ceva. Ceavela, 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 acest nume mă răvește. Intrarea României în război devine iminentă. Împotriva nemților, te rog, nu-i poți suferi pe nemți. Adu-ți aminte, Alexandră, de vitrinele unde șuncile și crembuștii stăteau atârnate printre flori. Și rochile femeilor, ce combinații oribile de culori. Eu, domnilor, urăsc războiul, dar acum cred că am să-i fiu recunoscător. Vreau să mor pentru Ardealul meu. Moft. Achelare are dreptate. Războiul fără un ideal înalt este un asasinat. Ce ideal poate fi mai înalt decât reîntregirea patriei? Prietenul nostru, Radu Comșa. Așa. Radu Comșa, care a ajuns în înalta societate. Ce s-a întâmplat? Ai coborât în mijlocul nostru? Ioane.
Radule, așteaptă-mă. Vreau să-ți vorbesc. Radule, ascultă-mă. Maria te-a iubit. O știu. Am simțit-o. Și tu ai ținut la ea? Nu vreau să mă consider un intrus în sentimentele tale. Nu. Pentru mine, de când m-am născut, onoarea... Radule, ascultă-mă. M-am căsătorit cu Maria. Tu ai plecat? Nu știam unde. În numele prieteniei noastre. Radule. Hai, lasă, dragule. Te rog să mă înțelegi. Lasă-o, dragule. Ăla nu e Dan Scheanu? Dane! Dane! Măi, suntem noi! Radu, eu! Sunt eu, Virgil Probote. Radule, e Dan, poetul nostru. Domnilor, vă rog, domnilor, văd că sunteți prieteni, e nebun. Îmi recită versuri și mi-ia banii pentru prafurile lui. Lună tu, regina nopții, astar de Hecate, codoașă bătrână. Unii cântă luna pentru că aici, pe pământ, e urât. Lumea s-a ticăloșit. Ce mizerie! Hai, Angelus! Ben! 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 Lumea asta e inconștientă. Nu știe sau nu vrea să știe ce o așteaptă. Ia ediția! Ia ediția! România a declarat război Austro-Ungariei! Ia ediția! Decretarea stării de asediu! Ediția! Peste câteva săptămâni armatele românești vor duce calculații! Comșar! Se vor lupta cu toată S-o voința! gătat! Ne batem, în fine. Ne batem pentru Ardealul nostru. Nu poate să fie război. S-a spus de atâtea ori. Ceasul recuceririi pământului strămoșesc a sunat! Mobilizare generală! Ia ediția! Ediția! Decretarea stării de asediu!
Ediție specială România pe Ardealul! Ia ediția! Ia ediția! Ceasul recuceririi pământului strămoșesc a sunat! Ediție specială! Ia ediția! Ediția! Ia ediția! Părinții și frații și apoi să mergem la război. Sărută-ți copiile, părinții și frații și apoi să mergem la război. Te las la Arpășești și eu merg mai departe la Iași. Mai rămâne moșia de la Arpășești și toată averea noastră e pusă la adăpost. Da. Ne retragem strategic. În loc să moară pentru țară, se retrag strategic. Ai fi vrut să fii în locul lor? Domnule Vardaru, de mult simt că am o piatră pe inimă. Un bagaj incomod pentru vremurile astea. Se poate, dar înaintea celorlalți aș vrea să pot să mă stimez eu. Înțeleg perfect. Știi bine că înțeleg mai multe decât arăt. Deschizi o discuție inutilă. O boală de Hamlet ca teoria patra. Să-ți iei sufletul și să-l torturezi. Socoți războiul terminat? Va veni rândul tuturor. O să vină și rândul tău. Până atunci însă, de ce acest hamletism? Trebuie, nu trebuie, e bine, nu e bine. Eu văd viața jalonată în repere mult mai sigure. Pe mine nu mă încurcă teoriile în viață. Abia acum îmi dau seama ce mare fericire mi-a rezervat destinul. Să trăiesc o catastrofă care va trece prin văpăi umanitatea. Părinții mei au murit într-un accident stupid. La fel de stupid cum și-au trăit și viața. Ce poate fi mai consolator decât să dispar cot la cot cu atâția oameni care mor pentru ceva? Doamne ferește! Parce que c'est épouvantabil. E, dar ăsta nu-i război, e măcel. Astăzi ne-au dus la spital oameni fără picioare, cu limba smulsă, cu ochii scoși. Ah, le canai. Eu cred că e bine că ne-am lovit de la început de un asemenea dezastru. Asta are să ne dezmeticească, învățăm toate asprimile. Curând îi vom arunca pe toți înapoi. Dumnezeu, așa trăiam ca un imbecil. Toți cei care ne vom întoarce de acolo să fim alți oameni. Cum îi urăsc pe toți cei care s-au pitit la partea sedentară. Îi văd mergând pe stradă rușinați de ei înșiși. Ia ediția! Ediția! Ia ediția! Evacuarea populației e o chestiune deloc simplă! Ia ediția! Adunarea parlamentară amânată și mutată la Iași! Evacuarea ministerelor! Evacuarea tuturor instituțiilor! Populația se refugiază spre Moldova! Ia ediția! Bilete de tren vândute la speculă! Ia ediția! Ediție specială! Până aici. Dacă vin nemții în casă, le arăt tabloul. Le spui că am învățat la Viena. În vremurile astea, orice expedient este permis. Poate îmi scap casa. Ediția! Ia ediția! Bucureștiul se predă! Camera parlamentară se amână și se mută la Iași! Ia ediția! Armatele germane la 30 de kilometri de capitală! Ediția! Domnule Comșa! Domnule Comșa! Domnule Comșa! Aici, domnule Comșa! Nu mă mai cunoști, domnule Comșa? Oana Tincuța? Mama... Da, mama mea. Pe Dinu nu-l cunoști. Dar cum ați ajuns aici? Să așteptăm ocupația? De la Virgil n-am nicio veste. Am vândut tot și am cumpărat un cal și o căruță. 2 femei singure? Cu un copil pe vremurile astea? Trebuia să veniți la mine sau la domnul Vardaru. O să vorbesc cu șeful stației. Măcar să vă adăpostească noaptea asta. Eu nu am pus de Vardaru. Dacă ești bun, îngheață copilul în frig. Da, imediat. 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 Stați pe loc. Radu! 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 Ah, ce noroc! Hai că te căutăm. Să rămână. Urcă. Oprește puțin. Radu, stai cu minte. Spune-mi, ce mai e pe la Arpășești?
Ce fac peștii mei japonezi? Deschide gura. Cad frunzele. Încă o toamnă. Maria, eu te-am iubit. Știi? Mă crezi? Mă crezi? Ți-am înțeles, Fugă. Iubirea unei fete sărace. Tu n-ai făcut niciodată să trăiești așa cum trăiește Virgil. Să știi că îmi pare rău că te-am jignit, că te-am rănit. N-are nicio rost, Radu. Nu simt nici ură, nici teamă, nici neliniștea de care fugeam odată, dar pe care o căutam. Nu mai simt nimic. Sunt aici ca să te fac bine pe tine și pe alții. Aseară m-am surprins cântând. Și mă gândeam că sunt ca fetele de la țară, care după ce se mărită nu mai cântă decât cântece de leagă. Viața e un mof sinistru. Ca să vedeți, domnule Comșa, unde este osândit să-și încheie viața acest mare poet care a fost, care este Dan Scheianu. Vai, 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 vai. Dani. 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 Să nu-mi scrii. Să nu-mi dai de veste. Stai mai departe. Oftica. Ești un om sănătos, Radu. Prostii. Boala ta nu e atât de gravă. Mi-a spus Maria Probădă. E chestie de îngrijire. Am o cameră. Dacă vrei, locuim împreună. Vrei? Vii cu mine? Dormim, citim. Crezi că s-ar putea să mai scap? Bineînțeles, Dani. Hai, vii? Mașina e jos. Dacă vrei, într-un sfert de oră scap de toată mizeria asta de aici. Fereastra mea de în grădină. E soare, e plăcut, miroase bine. Prostii. Nimeni nu poate crede că viața e numai aici. Că se sfârșește aici. Ne trebuie o minciună ca să credem în ea. Și eu o cerșesc. Și de fapt, e așa de urâtă viața asta. Hai să nu mai pierdem vremea. Maria Probătă vrea să te îngrijească. Dorește neapărat. I-a scris și Virgil. Vezi dorința tuturor. Hai, vii? Virgil e tot pe front? E tot pe front. Și tu cum ai făcut să nu? Și eu plec pe front. În 3 săptămâni, maximum o lună, sunt pe front. Hai să mergem. Haide. Spui că vrei să stăm împreună? Când tu în 3 săptămâni pleci? Nu o să mai fie nevoie să stai în pat. Îți las camera mea. Minți, cum e rușinare. În 3 săptămâni am să fiu mort. Ce înseamnă asta, Dani? O să mă vezi murind? Nu se aștept prea mult.
Aștept să te hotărăști. Vrei să mă vezi murind? Afară! Ieși afară, canalie! N-ai idee ce bucuros am fost când te-am văzut. Nu te așteptai să mă găsești aici, nu? Nu prea. Dăm și mie să-mi răsușesc una. Mahorcă de-a noastră? Dar ce, te iei cu uniforma mea nouă? La început e greu. O săptămână, două. Pe urmă ai senzația că lumea de dincolo nu mai există. Se miră de ei. Cu grijile lor mărunte, provizii, cursul aurului, scutiri de rechiziții. Poate aș fi ajuns și eu așa. Crezi că am să mai pot ajunge vreodată ca ei? Crezi? Nu știu, eu... Întrebările astea mi le pun și eu. Oprește! Oprește, stai! V-am adus apă rece. Rămâneți mult la noi? Nu știu. Câteva zile, o săptămână. Până ne refacem. De ce întrebi? Întreb ca să scoatem niște lucruri din odaie și să nu vă tot supărăm. Cum te cheamă? Catrina. Catrina? Numai că domnul locotenent Bantaș îmi spunea Catrinel. Ah, Catrinel. Catrinel. Domnul locotenent Bantaș? Care a stat aici în odaia asta? Da. Spune, Catrinel, ce-ți pare rău că am venit eu în locul domnului locotenent Bantaș? Hm? Ai auzit, mă? Ce, mă? Ce că și-au făcut revoluție. Știi că cer pământ. Și ascultă nimeni cererea așa singur pământul la care au drept. Și că porunca stăpânirii este ca cei care au luptat să le se dea pământ. Mai creadu alții. Până la Dumnezeu te mănâncă sfinții. Asta e de când lumea. Dacă nu mă întoarce acasă, care nu mă întoarce, nu am lăsat să mai fie așa cum a fost. Mai întâi să-i scoatem pe nemți din țară. Ediție specială! Mare victorie de pe Valea Jiului! Ediție înaintarea oștilor române în Ardeal! Brașovul întâmpină cu entuziasm armata română! Ediție specială! Ediție specială!
Să spun drept, eu nu regret nimic din ce am pierdut cu războiul. Decât când mă gândesc la unele fericiri de atunci. Pentru mine pacea e un colț de fereastră la cafenea, caloriferul te încălzește, tu îți bei cafeluța liniștit și privești la lume cum se vântură în sus și în jos. E de-a dreptul absurd ca lumea să se extermine reciproc și să îndure atâtea suferințe numai ca dumneata să te poți întoarce să-ți bei cafeaua. Îți închipui că viața poate da omului altceva decât te-a dat de la Cain și Abel încoace? Și eu, domnule capitan, și eu cred în forța morală a războiului. Ești nou pe aici, locotenente Comșa. Stăm de vorbă peste o lună? Stăm de vorbă când doriți. Da. Convingerile mele nu țin seama de timp. Lasă-mă pe mine. Războiul a venit să scoate din această lume veche, obosită, nesatisfăcută, noțiuni noi. Pentru alt veac. Nou. E ca și cum ai scoate din fructul putred. Sâmburul e sănătos, care poartă în el germenele altei vieți. Noi. Cum poți să crezi că te întorci din război tot cum ai fost? Mihai! Mihai! Tu știi că am ucis un om. Azi noapte am fost într-o patrulă. Mi-au ieșit 3 nemți în față. 2 au ridicat mâinile să se predea. Și al 3-lea a dus mâna la pistol. Și atunci am tras. Am tras. Mihai. Am tras. Mihai. Când l-am văzut prăvălindu-se, am înnebunit de fericire și de ce? De ce? Pentru că am omorât un om! Am omorât un om! Am omorât! Mihai! Mihai! Dacă nu trăgeai tu, trăgea el. Tocmai asta e îngrozitor. I-am cercetat actele. Avea aceeași vârstă cu mine. Ăsta e războiul. Victoria de la Mărășești! Ediția! Ediția! Victoria de la Mărășești! În focul unor lupte crâncene, ostașii noștri s-au căpărit de o glorie nepieritoare! Tu ești Catrina? Ce faci acolo? Nimic. Ascult cum plouă. Ai să răcești. Du-te la culcare. Nu pot să dorm, în casă e cald și mă mucă hore. Plecați mâine. Da, plec mâine. Am auzit că începe iar. Au trecut tunuri multe și mari. Noapte bună, Catrina. Dacă te duci, noapte bună.
Mihai? Camarade, nu mă lăsa! Camarade, vreau să trăiesc! Camarade! Pot spune, dragă Comșa, că astăzi și soarele este bun cu tine. Când îți vor scoate mizeria aceea de bandaje, o să dai de zi frumoasă. Aproape că îmi pare rău că ne vindecăm. Mă tem că tot ce am vorbit și am hotărât în camera asta să nu rămână un moft. Eu nu mă tem, Magre. Am adunat în unele astea de întuneric atâtea gânduri, întrebări și răspunsuri, încât în mine a renăscut un alt om. Aici e ușor să hotărăști. Dar în viața te silește la tocmeli. Am sfârșit moft. Ba nu. Nu. Dimpotrivă. Să ne căutăm unii pe alții, căci nu suntem numai doi. Presimt că sunt sute care se caută. Înțelegi? Cred că și aici în spital, sunt destui. Tu ce spui? Ce ai pus în notieră? Țigările. Toți cei care au ucis nu o să uite asta toată viața. Fiecare o să aibă mortul lui în amintire. Și acesta o să fie prezent în fiecare act al vieții. O să se răstoarne toate minciunile, să vezi. Și Maria, apropo, tu n-a mai trecut pe aici 2 săptămâni. Poate că și ea m-a uitat. Mofturi. Nu pe Mario aștepți. Ce-ai spus? Nu. Nimic. Mofturi. Acest miracol îl datorăm războiului. Toată omenirea va fi după război într-o generală adolescență. Bine. Deoarece ideile de bine, de frumos, de altruism sunt apanajul adolescenței. Bine. Apanajul adolescenței. Deocamdată să ne liniștim. Ar trebui să vin odată. De luni de zile zac în bezna asta. Fii calm, puișor, fii calm. Este așteptat domnul Vardaru. Numai în prezența dânsului. Altfel cine să primească felicitările? Minți! Mogrea! Te minți! Ți-ai formulat propriile teorii intelectuale despre război și o viață nouă. Abia aștept să vină Vardaru să te ducă la Candeluța sau în mânărica ta! Nu-ți permit! Nu-ți... Să-ți arăt atunci ceea ce doctorii nu vor să se grăbească să-ți arate. Așa este ordinul domnului Vardaru. Ar putea face un șoc, domnul Comșa. Ori dânsul nu este pregătit pentru șocuri. Dânsul și-a dorit o rană superficială, adică așa cum este dumnealui. Să fie și să nu fie. Mogrea, văd! Atunci, vezi-te până la capăt. Ai întins mâna după înșelare. Ispășește-o.
Ediție specială! Ia ediția! S-a semnat tratatul de pace de la Versailles! Victoria cea mare! Alibirea Transilvaniei la patria mumă! Jertfele ostașilor noștri își văd acum împlinirea! Ediția! Îmi place cum foșnesc frunzele. Și mirosul lor mă amețește ca un lichior vechi. Ca un lichior? Luminița, eu... Nu, Radu. Te rog. Lasă așa. Luminița... Hai să stăm. Radu, poate mă ajuți tu să mă explic. Vreau să fiu sinceră, dar nu pot. Ca să fii sincer, trebuie să știi ce e în tine. Nu? Știu, azi sunt într-un fel și mâine nu mă mai recunosc. Care sunt eu? Eu, cea adevărată. A trecut numai un an și suntem atât de diferiți, de... Radu! Nu poate să fie așa, nu pot să cred. Cum tot ce-am visat noi, tot ce-am gândit noi, nu se poate sfârși așa. Nu putem să uităm tot trecutul ăsta al nostru. Eu nu sunt un trecut. Iartă-mă, Radu. N-am vrut să spun asta, iartă-mă. Eu sunt doar un alt om. E ceva rău între noi. Dar o să treacă. O să ne mulțumim cu ce ne dă viața. O să ne facem o fericire a noastră din puțin. Din resturi. Sărută-mă. Eu te vreau. Te vreau. De ce ești ascuns? Din pricina unor cicatrice? Totul se repară. La Paris sau la Viena, un chirurg poate face minune în câteva ceasuri. Obiectul Radu Comșa se supune ordinei și modificărilor cerute de domnul Vardaru. Nu mă mai însor cu luminița. Poate îmi dai și o explicație? Da. Dacă îmi permite să raportez,
Sunt alt om. M-am întors din război alt om. Mai precis, m-am descoperit pe mine. Aș vrea să știți că suntem destui cei care credem că ar fi o dezertare dacă n-am continuat lupta aici. Auzisem de părerile tale politice. Prietenia cu mogre acela pentru un caracter slab și ușor influențabil ca al tău. Da. Vreau să zic că suntem acum și pentru Revoluție. Nu e vorba de asta, ci de cu mult mai mult. E vorba de o dorință generoasă de sacrificiu. De un ideal al binelui universal. Fraze. Teorii, Radule. Omul nu se supune, nu se sacrifică idealurilor vagi. Nu putem face miracole. Tot ce putem face este să corectăm puțin și treptat realitatea. Ideile generoase duc la dezordine, lirismul la catastrofe. Eu nu înțeleg o societate de nefericiți, egali în mizerie. Automat, societatea creează o diferențiere, o ierarhie. Ăsta e argumentul tuturor puterilor. E argumentul istoriei, Radule. Sunteți ca niște copii. Din fericire, copiii bat din picioare și se întorc la realitate. Prieteni, să ne găsească ceasul pregătiți. Avem arme, avem oamenii cu noi. Acum, să auzim părerea voastră ca împreună să hotărâm un plan de acțiune. Să vorbească Bocăneț. Să auzim glasul soldaților noștri. Camarazi, prieteni, camarazi, prieteni, eu nu știu să vorbesc. Eu sunt țăran, agricultor. Eu numai cu țăranii, cu ostașii vorbesc. Camarazi, hotărâți și eu fac. Atât am de spus. Vă jur, hotărâți și fac. Să vorbească Mogrea. Ce atâta vorbă? Să ne pregătim pentru răfuiala cea mare. Să-i chemăm la răspundere. Să-i înjugăm la plug. Să nu avem nicio milă față de muierile și de copiii lor. Dacă va fi nevoie, le vom arde casele și le vom spinte ca pruncii. Să pregătim revoluția, camarazi. M-a auzit un cuvânt greu. Revoluție. Asta înseamnă iar măcel, iar sălbăticii și asta pentru ce? Spune tu, pentru ce? Pentru o fericire problematică. Avem vreo pregătire pentru revoluție? O doctrină, experiență? Aiurea. De o parte diletanți, de cealaltă parte deznădăjduiții. Noi știm unde încep revoluțiile, nu știm unde se sfârșesc. La o suferință prezentă vrei să adaugi altele viitoare? Asta vrei? Eu cred că revoluția s-a făcut, prieteni. Revoluția s-a petrecut în noi. Noi eram altfel de oameni și acum suntem alții. Eu am un dușman de moarte. Când am ieșit din spital, l-am căutat. L-am întâlnit. L-am întins mâna. A mirat, n-a spus nimic. Sunt convins că în conștiința lui opacă a mișcat ceva. Asta mi-e de ajuns. A pus un grăunte care sunt sigur că va germina. Să facem puțin bine acolo unde putem îmbuna o asprime. Moft! Moft! Ioane, zău așa! Moft! Mogrea dragă, tu ai vrea să distrugi totul pentru că ai voluptatea să o lovești brutal. Nu ne-am adunat aici să ne plângem ca muierile. Ni să ținem predici de amvon. Hotărâți și eu fac. Dar revoluție nu.
Camarazi, domnilor, prieteni, Revoluția nu. Revoluția nu. Nu. De ce dezorientați oamenii? Eu cred că socialiștii au dreptate. Revoluție nu înseamnă nici sălbăticie, nici teorii abstracte, ci mișcarea de masă organizată. Doctrina socialistă are un temei istoric și slujește un ideal înalt. Înfăptuirea unei lumi, al libertății și a dreptății aici, pe pământul moștenit de la străbuni. Domnilor, dați-mi voie. Seneca, ilustru discipol al lui Zenon, într-o scrisoare adresată lui Lucilius, condamnă războiul cu următoarele cuvinte. Profesorul Grasset afirmă, pe de altă parte, eu plec în dacă Ardeal. privim în natură, scrie vină cu generalul Bernardi, Hai să iei de la început și o să fii găsim mulțumit. că războiul e legea fundamentală a evoluției. Chiar dacă se întâmplă la unele moluște și la unii viermi, ca elementul bărbat de la un individ să-și fecundeze ouăle. Crezi că ne-am adunat aici ca să ne înveți cum fac viermii copiii și cum să-i facem noi? Meșteșugul ăsta l-am învățat cam de multișor. Vreau să expun idealul moral al omenirii în fața unui război, domnilor. Concluzia! Poftim? Care este concluzia ta? Asta ne interesează. Numai bunul Dumnezeu poate să spună ce e drept și ce nu e. Stați, n-am hotărât nimic. Ca să hotărâm, trebuie să ne înțelegem. Și fiecare vrea altceva. O să facă fiecare cum îl taie capul. Restul e moft și 1000 de mofturi. Afară! Cândva nu-ți jucai propria fericire pe vorbe. Într-adevăr, ai datoria să te sacrifici atât cât îți îngăduie instinctul pentru a face un bine real. Dar nu să-i tulburi cu chimere. Mi-a plăcut cum ai aranjat lucrurile. Ai fost magistral, faci carieră. Carieră politică, în primul rând. Semnul tău de pe obraz e un capital electoral care nu poate fi neglijat. Tu ai fost un viteaz pe front. Totul e cum să știi ca să lucrezi cu vorbele. Cum ai făcut tu, copile? Să-i spui țăranului că-i dai, chiar dacă iei. Ne-ai sărăcit. Cu o sârdie la muncă am înșghebat ăștia. Părințele, cu tot ajutorul lui Dumnezeu, ați pierdut procesul. Asta înseamnă să fiți cu minte și supus, altfel și el de sus s-ar putea supăra și mai rău. Pentru ce am mai luptat pe front? Pentru ce ne-am mai pus viața la mezat dacă ăia care au rămas la căldurică ne lasă mai săraci ca înainte? Se cuvenea atâta după ce gospodăriile ne-au fost fărâmate și călcate de armată. Dar domnul Brâzovenescu vine cu avocatul și ne lasă pe drum. Ticălosule. Ai adormit în mine orice fel de elan dezinteresat. Radule. Și acum dacă mai stărui și nu mă mătur din calea dumitale, este pentru că te încăpățânezi să faci ordine aici, aici și aici. N-aș permite altuia să îndrăznească. Te urăsc. Ai făcut din mine un laș. M-am depărtat de lumea mea, m-am înstrăinat. Parcă aș fi un vierme îmbuibat. Asta ai făcut de mine? Un vierme îmbuibat! Cum așa? Ai fost ceea ce ești.
Ce-i cu tine, Radule? De ce nu mi-a răspuns? Ce să-ți spun? Înțeleg ceva din dezolarea ta, Radule. E înrudită cu a multora dintre noi. Numai că fiecare se mărginește la el sau la profesia lui. Nu observă că suntem atinși de o boală generală, o temere, o îndoială. Nu slujim oare o înșelare? Nu suntem oare complici la o înșelare care pregătește omenirii alte suferințe mai teribile? Domnule, frățioare! Anico! Anico! Cât am vrut să te vadă, Ieri am primit telegrama. te-ai dus și n-ai lăsat, mămucuța Maichi. Cine e visul de la oraș? Mămucuța mea! Nu și-a scos nici pălărie. Uite, nu-i pică nicio lacrămă. Dumnezeu să o ierte. Fierul este un metal. Fierul nu se scoate din pământ. Ce este fierul? Fierul este un metal? Nu, el dânsul. Fierul este un... Să nu-mi spui atâta vreme că bărbatul tău nu s-a mai întors de război? Că te lupți cu greutățile? Îmi cer iertare că atât de târziu m-am gândit la voi. Celelalte le duc eu singură până la capăt, cum le-am mai dus. Dumneata cu băiatul să mă ajuți. Vreau să-l pregătesc pe Ghiță pentru o învățătură mai înaltă, la oraș. Să se bucure mai târziu de o viață îndestulată, așa cum ai dus dumneata. Am să fac tot ce-mi stă în putință. E datoria mea. Fierul, fonta și oțelul. Fierul... Ghiță? Ghiță, mă. Tu știi cine sunt eu. Voi fi domnul perceptor. Oameni buni, acum știu ce am de făcut. Am să am eu grijă de copiii ăștia. Am o datorie îndoită. Sunt ai surorii mele și ai unui soldat căzut pe front. M-am încercat să mă rup, să-mi dau, să sacrific ceva din viața mea pentru binele general și al tuturora. Numai că tot ce am încercat s-a împotmolit în urățenii fără folos. Pentru că am uitat că datoria cea mare și simplă începe mai de aproape.
În urmare, dumneata ești Radu Comșa. N-ai de unde să mă cunoști. Eu sunt învățătorul cel nou. Învățătorul cel vechi îmi vorbea mereu de dumneata. Radu Comșa în sus, Radu Comșa în jos. Spunea că te așteaptă un viitor strălucit. Avem o datorie, noi cei care am plecat de la sate. Să întindem mâna și altora. Și să-i ajutăm să-și găsească un drum. Dacă fiecare dintre noi, cei care ne-am întors de pe front, am fi săvârșit o faptă bună într-un an, o faptă bună aici, o faptă bună dincolo, dreptatea s-ar fi înfăptuit de la sine. Îmi pare rău că trebuie să te contrazic, domnule Comșa. Toți ne-am spus că după grozăviile prin care am trecut are să fie bine și înțelegere. Azi însă când deschizi gazetele, vezi numai că iar se adună în conferință, își fac planuri. Se vorbește despre alt război. Poate că mai avem nevoie de război. Nu ne-a învățat tot. Îmi place, Anica. Cred că v-a spus Anica. Ce? Cum ce? Chestia noastră. Eu și cu dânsa... Nu mi-a spus nimic. Din partea mea aș fi ajuns la cununie. Păi n-am ce spune. Femeie vrednică la gospodărie, vrednică la câmp. Dar n-a vrut nici lăutul capului. Întâi, de ce ar pierde pensia? Domnule sergent, abia acum aflu. Nu mi-am închipuit. Nu, trebuie să mă gândesc înainte să iau o decizie. Ce decizie? Nu e vorba de nicio decizie. Iță! Ia duște la chiu. Hai, trap castravete! Poate dumneata crezi că ai vreun drept să te amesteci? Hă? Mă întorc și zic. La unde erai dumneata atunci când a rămas văduvă? Și avea nevoie de cineva să scoate din necaz? Hă? Trap, hai! Dumneata nu servești? Îmi pare rău, ne servim noi. Pe mine vă rog să mă iertați. Bine, după atâția ani în inspecție. Poate vrea să dreseze și un proces verbal, nu? Adică de ce se amestecă? La ce-mi cere să mă stric eu cu Mitriță? Nu îngrijesc eu de copii? Care ogor altul decât al meu e cel dintâi arat, prășit? Nu-s carne omenească și eu? Și acum ce faci? Ce să fac? Îl aștept să plece, să-mi văd de necazurile mele. Nu i-am cerut nimic și nu-mi trebuie nimic. Să mă lase în prostia mea, că 10 ani n-a știut de noi. E un străin. Ediția! Înfăptuirea reformei agrare în proprietărirea țăranilor. Ediția! Moartea lui Cefrimu! Ancheta asupra morții sale! Suspendarea ziarului Socialismul! Autoritățile sunt nevoite să revină asupra măsurii! Ediția! Grevă socialistă în capitală, încetarea lucrului în uzine și ateliere, întrunirea de la Dacia! Ia ediția! Tentativă de crimă și incendiu în orașul Iași! Vânzător de carne vie, femeia care ucide! Ediția! Oricât ai încercat să-ți ascunzi regretele, ți se citesc în ochi. Nu înțeleg. Ce vrei să spui? Vorbesc românește. Regretele tale. Mogrea, dacă într-adevăr ai un motiv care să-ți dea dreptul... Da dreptul? Sunt numai un prieten care văd. Îmi fac o părere. Ești ostenit de toate. Te-ai descurajat. Tu erai făcut să ceri vieții plăcere. Tot felul de plăceri. Mogrea. Nu să te bați cu morile de vânt ca un zevzec ca mine. Suferi astăzi, Comșa, nu pentru că războiul te-a atins în viața ta sufletească, ci pentru că te-a lovit pe unde păcătuiai. Nu-ți permit. Îți dau un sfat. Îți dau un sfat. Lasă-te de toate aceste mofturi pentru care ți-ai pierdut vremea. Lasă-le pe seama mea și altora ca mine. Nu încerca să schimbi lumea pe care nici nu o cunoști. Întoarce-te la viața ta dinainte, dacă mai poți. Dacă te mai primește.
Ce faci? Unde te duci? O să le arăt că aici ori pe lumea cealaltă tot eu rămân. Așa cum a făcut mama. Zevzec, mitocan, calic, cum vrei. Dar cu ciolanele țepene, nu târâtoare. Bună ziua, domnule ministru. Un anarhist a aruncat o bombă artizanală. Ce putem spune cititorilor noștri? Credeți că a fost un act anarhist sau mâna socialiștilor? O rătăcire anarhistă. Socialiștii sunt mult mai periculoși. Ei fac politică. Ediție specială! Ia ediția specială! O sinucidere spectaculoasă! Ediție specială! Ediție specială! Un învățător anarhist aruncă o bombă asupra Palatului de Justiție! El moare în explozia provocată de el însuși! Ediția! Declarațiile domnului ministru Vardaru! Ediție specială! Ediția! Ia ediția! O greva muncitorilor de pe Valea Prahovei! Agitațiile de la Iași! O manifestație în fața Teatrului Național! Ediția! Ediția intelectuală alături de muncitori! Liderii socialiști cheamă la unitate de acțiune! Ediția intelectuală alături de muncitori! Crima din strada agricultori! Un tânăr este ucis de fratele său! Manifestație în fața Teatrului Național! Represiune sângeroasă se trage în plin împotriva manifestanților! Mare furt de alamă! Arestarea unui falsificator de bani și de pașaport Radrohoi! Crima din strada Uranus! Un șofer înjunghiat cu are fără să spună adevărul! Aici e bine. Am săturat de atâta lume. Da, viața nu e ingrată. Eu sunt mulțumit.
speranță îmi renaște inima, în piept tot bate și exclam Savanți și militari din toată lumea vorbesc despre un viitor război ca despre fatalitate inevitabilă. Eu nu pot să spun că acum sunt mulțumit. Am un laborator admirabil înzestrat. Prepar o lucrare serioasă. Am câteva comunicări la reviste de specialitate despre care s-a făcut oarece casă. Până la urmă tot străbați. Viața nu e atât de ingrată. Freud? Bine, dar este o oroare. Adică trebuie să accept că Mimi îl iubește mai mult pe Radu și frate-său pe Luminița pentru că așa vrea doctorul Freud. Căutăm teoriile la modă la nemți. Ciudat rezultat al războiului. Toată lumea vorbește de Freud. Mă gândeam chiar azi, după un vis al Luminiței. Dimineața când s-a trezit, mâna mea dreaptă era prinsă sub ea și... Radu. Da, da. Viața nu e atât de ingrată. Eu sunt mulțumit. Într-adevăr, Maria nu mai e, dar tot sfârșim prin a accepta viața. Adaptarea e un principiu de existență, o condiție. Da, da. Iată o judecată sănătoasă. Căci lumea asta e inconștientă. Nu știe sau nu vrea să știe ce o așteaptă. Atenție la piruet, atenție, atenție, distanțele. Mișcare, ritmul mai trepidant. Mișcare, 1, 2 și balansee, 3 develope, poză. Nu se poate, fetelor, nu sunteți atente. Încă o dată, vă rog frumos, reluați. Camelia, fii atentă brațul, piciorul, degajeu elegant. De mult a fost ora închiderii. Ui. Mersi, George. Bine, mai de ce? Și eu pot să fac. Știu eu cum e treaba. Spuneți dumneavoastră ce este. Hai să dansăm. Hai. 5 și 6 și 7, 1, 2, 3, 4, poză, 5, develope lateral, pas, poză, bine, mai bine puțin, dar mai reluăm încă o dată și mai multă atenție, nu se poate, 5, 6, bine, 7, 8, 9, braț, foarte bine, bine, bravo, bravo. Hai cu mămica, puiule. Je suis rien. Je m'appelle Louis Blanc. Je me contrôle toujours parce que vous êtes là. Hai că ești beat. Mais c'est un royaume de France. La France. Poate că mai avem nevoie de război. Nu ne-a învățat tot. Mai
mai trebuie suferințe pentru că oamenii să afle că răul nu e în afară, e în noi. A ticăloșit lumea. S-a ticăloșit lumea. S-a ticăloșit lumea. S-a ticăloșit lumea! Tâmpit-o! Hai, pune, hai cu mama. Hai că te-ai îmbătat de necaz și de supărare. S-a ticăloșit. Da, știu. S-a ticăloșit lumea! Sigur. S-a ticăloșit lumea! Vous êtes la reine de France. La reine de France, je suis Roi Blas. Je m'appelle le Roi Blas. Je suis un chevalier. J'ai une idée extra. Il y a une fleur dans la montagne. Voilà, une fleur. Une bonne idée. Je vous aime, madame. Qui suis-je? Qui suis-je? C'est moi. C'est moi! Stai că trezești lumea! De ce bei dacă nu știi să bei? Uite în ce hal ești! De unde te cunosc eu pe dumneata? A? Nu ne cunosc. Canalie. Madame! Toți dorm. Ediția! Înființarea Ligii Națiunilor cu sediul la Geneva. România membru fondator. Ediția! Revizioniștii contestă pacea de la Versailles. Naționalul Clujan își deschide stagiunea cu drama Ovidiu de Vasile Alexandrii. Ediția! Astă seară la cinematograful select filmul Ecaterina Teodoroiu, Eroina de Vejii. În continuare filmul Războiul nostru.